Le încurci benzină, brat. La mine curci benzină. Haide, n-am spart rezervorul. Bun. Hai să mergem să vedem baloane. Să vedem, am ajuns aici pe strasă la băieți. Ioane, uite-le, sunt în aer deja. Wow, ce spectacol, ce spectacol! Ce 6 și jumătate, că e 5 jumătate, e 5:40 acum. Wow, wow, wow. Hai de capul meu, cât de tare. Cât de fucking tare. Am plecat de vreme pentru a vedea baloanele din văile Capodochii. Foarte de vreme. Ele se ridică înainte de răsărit, așa că noaptea a fost mai mult simbolică. Ne-am culcat pe la 1-2, după 2-3 beri și ne-am trezit pe la aproape 4 pentru baloane. Dar și pentru că minaretul e la câteva sute de metri de noi și băieții au rupt butonul la volum când era pe maxim. Bonus s-au împărțit un pat cu Ioan, nu o experiență pe care aș recomanda-o neapărat. Am avut un drum lung și intens ieri, suntem obosiți și nemâncați, după ce aseară am adus când totul era deja închis. Dar ce urmează să vedem acum o să ne facă să uităm de asta. Vai de capul meu, Ioane! Uite aici starting point-ul. Ce zic ăștia? Minibus. Nu e nimic. Și pe acolo nu ne trebuie. Da, e mai jos, mai încolo undeva. Nu e aici. A, uite drumul, mă, de acolo. Uite drumul, jos. Ăla e drumul. Ăsta e trailul.
stau la rând aici. De ce, bă? Doar am trecut pe lângă. Hai aici. Uite aici, drum. Uite, trec, na. Sunt mașini sus, deci se umblă pe aici. Nu știu dacă reușim noi să urcăm pe aici, dar putem încerca. Eu nu cred că reușim să urcăm pe acolo. Vezi pe jos, pe de sub. Hai să încercăm, dacă nu ne întoarcem. Ioane, e greu. Merită să vin? Merită, da. Nu știu. N-are să mă chinui pe aici. Anyway. Ai unde merge, dar trebuie să-i dai blană. Dar mai e și alt drum, uite, prin dreapta. Mai e pe acolo, urcare. Stai că am traction-ul pornit la naiba, l-am atins. Asta e de hiking, ce m-am băgat aici? Hop. Bine că ai picioare mânci. Hai că am ajuns în vârf. Era drum fix prin dreapta în pana mea. Uite drum. Mai interesant pe trail decât pe drum. Ce drept. Unde te-ai dus, mă, băiatule? De ce mereu să-și tare benzină? De la astea. Nu cred că e de la mine. Unde ești, măi, Ioane, măi? În drumul din dreapta, ți-am zis. N-ai vrut să vii după mine, ți-a fost frică. Unde ești, măi, Ioane, măi?
La încurci benzină, brat. La mine curgi benzină. Hai de p***, am spart rezervorul. Hai de capul meu, pe unde curgi benzină, curgi la greu. Hai, eu știu unde ești. Doar că am o problemă, Ioane. Eu sunt... Da, mă, Ioan, ascultă-mă o secundă, am o problemă mare. Îmi curge benzină de undeva. Îmi curge benzină de undeva. Mi-ești mie o cafea, te rog? Mi-ești mie, te rog, o cafea? Poți plăti aici cu ce vrei tu. A? Ce vrei tu poți plăti aici. Schimbă băiețile. Cambio. Cambio. Espresso cel mai bun. Mamă, dar muzica este top. Era mega necesară. Aș fi vrut să ne mai dăm pe trail, dar filmam o dronă. Hai să o luăm spre casă. Dăm cafeaua. Ce vedeți? Yeter. Bir tane çıktı yeter öyle adam olsa bir şey çıktı. În momentul ăsta, benzina curge în continuare din motocicletă și nu pic cu pic. Până termin plimbarea, vor curge undeva 10 litri. Faptul că scurgerea nu e continuă îmi dă suficientă încredere cât să pot merge mai departe până la hotel. Dar până acolo, ar fi păcat să nu intru în văile din Capadocia și să prind câteva cadre cu drona. Important este să nu iau foc. Deci l-am pus pe Ioan în spatele meu să strice dacă e ceva, are și o sticlă de jumătate de litru de apă. Foarte simplu, dar plăcintă. Genială. Asta e tot mic dejunul azi. Basic. Very basic. Very good. Nu înțeleg camera asta uneori. Când fac de pe telefon, mi-arată că e ok, după aia ok. Deci, eu nu cred că e bine ce am, pentru că cred că e prea subțire. Deci asta e furtunul.
Aici s-a rost de scot. Eu cred că cea mai prea mic. Da. Este definitely prea mic cea mai aici. Asta e mult prea mic. Deci e mult prea mic. Nu ține deloc. Curge din plin. Trebuie să-i găsesc unde la mult mai mare. Să intre în strâns. Altfel n-am nicio șansă. Da. Trebuie să merg. Trebuie să merg iar în oraș, prieteni. Okay, one more. Okay, let's go to the hotel. Da, băieții ăștia niște sistem de prindere de la camioane. Mai văzut din alea pe la tata. Și că la motorină. Și merg pe furtunuri cu diametru exterior de 8. Which should be good. Ar trebui să ne ajute să rezolvăm problema. Chestia e că nu știu dacă el va etanșa furtunul de la motorul meu, care e foarte rigid și ciudățel. Otherwise, e nașpa, pentru că trebuie să schimb întreg furtun dintr-un capăt în celălalt. Și asta înseamnă că trebuie să scot tot furtunul ăla. Pentru că furtunul ăla duce la injecție. Și numai Dumnezeu știe cât am eu de montat de pe motorul ăla. Așa să ajung la capătul ăla de injecție, unde pot să schimb furtunul. That's pretty fucking bad. Ok, hai să mergem, că Suma este nerăbdător, de parcă eu aleg să stau pe aici. Cred și sper că am rezolvat cu prinderile astea, cu mufele astea două și cu furtunul albastru care a fost adăugat pe prelungire. Am pornit pompa, nu curge, deci we should be fine. Mă duc să fac bagaje. Important, Ioan, este că am plecat și suntem în mișcare și că am reușit să rezolv. Acum sper să nu miroase iar benzină, cum mirosea ieri toate dealurile. Și eu credeam, nu înțelegeam de ce aia nu fac cu gaz, dar fac cu benzină. Hai, go! Ia uite-l, mă duce, nebunul mă duce pe off-road. Wow! Văd, am făcut un drift mai devreme. Am alunecat destul de tare. În un moment dat mai umplut de praf, Ioane. Ești un porc. Fucking shit. Trebuie să recunosc, am avut câteva momente în care m-am gândit că până aici a fost călătoria mea la 2000 de kilometri de casă. Pentru a o lua din loc, a trebuit să fac 3 drumuri până în oraș după piese cu motocicleta lui Ioan, în timp ce el sfărăia. Oricum nu prea avea cu ce să mă ajute. Problema a fost simplă, dar enervantă. Furtunul de alimentare dintre pompă și injecție stătea pe scut. Vibrațiile motocicletei l-au tăiat. Soluția a fost o improvizație, 2 conectoare și o bucată de furtun, care, în schimb, au fost foarte greu de găsit. Și pentru a preveni o nouă întâmplare, am repoziționat furtunul și l-am prins cu un șoricel de plastic ca să nu mai ajungă pe scut. Improvizația ține și azi. A dus motocicleta până în Mongolia și înapoi. Am plecat din nou la drum cam 5 ore mai târziu. Demontatul, reparatul, montat la loc și plimbările până în oraș, toate astea au consumat destul de mult timp. Spre fericirea lui Ioan.
Uite-l pe Ioan cum intră în viraje. Intră tare, tare, tare. Intră în viraje. Deci băieții face o pensiune. Da. Și întotdeauna ai unul mic acasă pe care să-l bați. Nu e o regulă exact că mi-amintesc, știam eu niște băieți, niște rude, avea la 20 de ani și îl bătea tasul de-al Calicea. Tasul prost, evident. Exact. Exact. Yep. Nu, acolo deja nu mai e copilul. Acolo ești tu de vină. Ha, mă, mergi că încapi în pizda, mătii. Jesus Christ, căcăcios mai ești. Hai, treci-te în față, că nu știu. Dar asta nu e orașul ăla în care am fost eu. Cuțet vrei? Vrei tot acum cuțet? Las cuțet îți iei de la iranieni. Șapcă, bă, șapcă da, șapcă absolut de acord, dar cuțet eu ți-aș recomanda să iei de la iranieni, că iau cuțite mișto. Că acum nu-ți trebuie cam eu. Mamă, ăsta... Păi nu mai, aici? Gurlu restaurant. Ăla pe stânga? Hai, oprește și mă întorc. Uite muntele, se vede în stânga. Mamă, cât de mare e vulcanul ăla. Să am foto. Unde m-ai adus, mă, Ioane, mă? Nu știu. Vrei să rămânem aici? Hai că stăm la masă afară și gata. Pare, zici că tu că e ceva de... Da, e, ia uite, au și ciorba. Bă, da, tu anvelopa asta ai schimbat-o când ai plecat acum? Păi și de ce dracu ți-ai pus anvelopă nouă, mă? Ai zis că nu ai reușit. Ține vreo 10 lei, adică 4 Da? Bine. Scot băieții mâncarea pe bandă rulantă. Nu există la ei cu felul 1, felul 2. Mâncarea vine punct. S-a completat meniul. Soledad Dana Kebab aici. Căduțele. Era unul în spatele meu, l-am depășit aici, fix în urcarea asta l-am depășit. Nu știu ce era, nu mai imposibil, 600. L-am depășit cu 150, am trecut pe aici blană, și am prins verde și în curba aia am intrat pe puțin 140, aveam, pe puțin. M-am lăsat plan.
botul la deal și n-am doar pe față, știi? Da, dar trebuie să stai cu ușor. Încă o masă fastoasă la băieți. Cam târziu, dar dacă tot nu bem bere, Iar târziu, iar la 11 noaptea. Dar din nou, nu bem. Nu că nu mai bem. Nu bem. Nu bem în Turcia. Ce se întâmplă? Nu găsim alcool. Beans, coffee beans. Do you sell? To buy that. E teamă de înălțime? Sau de ce?